Astăzi vom reacționa la cele mai creepy apeluri care au fost înregistrate vreodată pe FaceTime. Presimt că o să fie un videoclip foarte creepy. Hai să vedem despre ce e vorba, fraților. 3 true scary stories that happen on FaceTime. Deci sunt niște apeluri 100% reale și este un videoclip de la Mr. Nightmare. Hai să vedem. Prima poveste este de la Cele. Bănuiesc că este o persoană, un abonat de-a lui Mr. Nightmare. Hai să vedem ce povestește. For a while I was talking to this girl named Tori, and I really liked her a lot. Things didn't really work out in the end, but while we were talking, we talked like every night. Ok, și asta povestește, fraților, că vorbea cu o gagică pe nume Tori și că vorbeau într-un final, n-au ajuns să fie împreună sau ceva de genul, însă timpul ăla în care vorbeau în fiecare noapte. Over the phone usually, sometimes FaceTime. Vorbeau la telefon câteodată pe FaceTime. This was last July. We were in the middle of an extreme heat wave. Ok, deci că și asta era în iulie și era o perioadă în care era foarte cald în zona aia. Se juca FIFA cu tovarășul lui Carl și a început să-i sune telefonul. Era Tori. Ok, și că el se aștepta să o sune Tori, să-l sune, sau stai să că îmi dă puțin cu virgulă. El se aștepta să fie sunat de către Tori în fiecare noapte pe la ora 9, că tot ce și-a făcut ei programul să vorbească. So I told Carl that we'd play the second half later and to keep his console on. I picked up the phone. Ok, deci a zis lui Carl, jucăm a doua repriză imediat, să-i se răspund lui Tori. Started chatting with Tori. She lives 20 minutes away from me, and it was a work night. So when she asked me to come over, I told her I wish I could, but I'd be down tomorrow. Ok, și Tori i-a zis și că să vină până la ea, locuiește la 20 de minute de el, însă era o noapte unde trebuia să se ducă la muncă, gen, că a zis că nu poate. Și că și mi-a zis că părinții ei sunt plecați. Și că nu știe unde sunt. Oh, eu credeam că se dă la el, că îi spune că părinții mi-au fost plecați, dar sora mea era disperată că nu mai răspundeau părinții la telefon. Their parents were an interesting couple. They weren't neglectful or anything, but they were very unconcerned. Like, they'd let Tori do whatever she wanted, basically, and not really ask her where she was or what she was doing. Ok, deci că părinții ei erau niște părinți foarte ciudați, adică pur și simplu nu le păsa de copilul lor, adică o lăsa pe Tori să facă ce vrea și acum ăștia nu răspund la telefon niciodată. Plus, they themselves would go out 3 nights a week to eat or hit bars or comedy clubs or whatever. And it wasn't uncommon that they'd be gone multiple nights in a row. Ok, și că existau nopți întregi în care nu veneau deloc acasă, frate, adică treceau 3-4 nopți și ăștia nu erau acasă. Oamenii își trăiau viața. This was one of those nights. Și asta era una din nopțile alea. We were just BSing over the phone, talking about how neither of us wanted to go to school or work the next day. Ok, și zicea că niciunul dintre ei vorbeau la telefon, face o conversație normală, ziceau că niciunul dintre ei nu vor să meargă nici la școală și nici la muncă. Then she said she was going to go cook some pasta and she'd call me when she's done. So during that time, I told Carl to hop back on FIFA and we resumed our game. By the time the game was over, I was expecting Tori to call back at any moment. Ok, și Tori a zis că știe să-și facă niște paste și după s-a băgat înapoi cu tovarășul lui să joace FIFA. Și a așteptat un apel de la Tori, care bănuiesc că apelul n-a venit. She didn't though. Not for a while at least. I tried FaceTiming her after a while. A încercat să dea FaceTime. So after 5 minutes I tried again and she picked up. Ok, deci că a sunat-o cu FaceTime, prima dată n-a răspuns și după a mai sunat-o încă o dată, peste 5 minute și-a răspuns. She was in her living room walking upstairs. As she picked up, she said she was confused and I asked why. Ok, fraților, și cum îi zice, Tori asta a fost sunată de ăsta și că era în living room, se ducea sus în camera ei și zicea că e confuză. Și asta a întrebat de ce ești confuză. She said because the front door was open as she went down to the kitchen to make pasta, but her dad's car wasn't in the driveway, so her parents weren't back yet. Oh my god, frate, a zis că ușa de la intrare era deschisă, pentru că ea s-a dus să facă paste, ușa de la intrare era deschisă și nu și-a dat seama care e treaba cu ușa de la intrare, credeau că au venit părinții ei acasă, însă mașina lui taică-su nu era acolo. She kept acting all worried and scared, joking that someone's in her house and gonna kill her. Ok, gen, ea într-un fel era îngrijorată, dar într-un fel nu era, că făcea mișto. Zicea că, cineva e în casa mea, o să mă moare, nu știu ce gen. Făcea mișto, dar de fapt era și îngrijorată. And you're probably right. And she'd playfully tell me to stop. She got back to her room and was laying in her bed. Ok, s-a dus înapoi în camera ei și stătea în pat. About a minute later, she remembered she left the pasta boiling for too long and she ran downstairs to the kitchen. Ok, și că după un minut mai târziu și-a dat seama că, băi, mi se ard pastele, că le-a lăsat prea mult pe foc și s-a dus să vadă care-i treaba. Și și-a lăsat telefonul în spate. Oh my god, cred că ăsta a văzut ceva, fraților.
Adică ea s-a dus rapid, a fugit către bucătărie și și-a lăsat telefonul pe pat. Her phone was left with the screen down and the camera facing the ceiling. So all I saw on the screen was her white ceiling and the colorful moving shapes and patterns from her little light projector. Ok, și pe ăsta vedea camera ei pe And I heard Tori yelling ăsta. angrily from downstairs. Mamă, și după auzit-o pe Tori cum țipa. Probably about her overcooked pasta. Și zice că el s-a gândit, probabil s-a enervat pentru că gen, a avut așa un țipăt ăsta nu de frică, un țipăt de nervozitate, știi? Era nervoasă pentru că nu i-a ieșit pastele. Along with that, there was a noise that seemed to come from inside of her room. Hopa! Dar după ce a auzit-o pe Tori cum țipa de nervi acolo că nu i s-au făcut pastele, s-a auzit un sunet din camera ei. I kept looking at the screen. Se tot uita la ecran. My curiosity turned to horror when I saw a man's face appear in frame. Și a văzut fața lui unul pe FaceTime. Oh my god. But just for a second, and only like half his face. Mamă, și a văzut jumate din fața lui așa pentru o secundă, că s-a uitat la telefon prostul. He looked directly at the camera. S-a uitat direct la cameră. Eye contact with him for a second. Bro, am făcut contact vizual cu el pentru o secundă. Then he disappeared again. Și după a I didn't dispărut. know what to do. Nu știam ce să fac. I didn't know her house phone number, and I couldn't scream for her to run. But with my TV in the background playing the FIFA main menu screen music, he surely knew someone was on the line with her. Mamă, și cum îi zice, nu știa ce să facă, nu știa gen să sune la poliție, gen, nu știa numărul casei, știi ce zic, fraților? Și se gândea că poate ăla n-a observat, dar după și-a dat seama că, băi, de fapt eu am, cum îi zice, am muzica de la FIFA, că se juca FIFA și el la 100% și-a dat seama că cineva era acolo. I was panicking. Eram Without panicat. hanging up, I ran to get my house phone and called 911, telling them to get to Tori's address immediately because of a break-in. Ok, fraților, și a dat adresa pe unde ar trebui să stea Tori, a sunat la 911 și a zis că duceți-vă rapid I acolo. couldn't talk long given the situation. I brought the phone to my room with me without hanging up and picked up my iPhone again. It was around the same time Tori came rushing back into her room with a bowl of pasta steaming hot. Mamă, și după el a folosit alt telefon când a sunat la 112 și după era iară pe FaceTime cu Tori și ea a venit cu pastele. She was still talking in her calm, sweet, innocent voice. Mamă, și încă vorbea cu o voce inocentă, cu o voce calmă, cu toate chestiile astea. Apologizing for being gone too long. Și că și-a cerut scuze de la el că, a stat destul de mult timp în bucătărie. I didn't know what to do. Nu știa ce să facă. I'd been in her room, in her closet, under Omul her era în bed. camera lui. I wanted to warn her, but I couldn't without the chance of her being attacked. I tried to stall until the police got there, and I had the police still on the phone, listening to my FaceTime call. I heard the 911 operator tell me to somehow get Tori to go outside. I was tasked with a seemingly impossible task without making it obvious. Mamă, fraților, pur și simplu trebuia să... Deci ăla de la 911 i-a zis că să o facă pe asta, gen să explice să iasă afară, dar fără să-i zică că, băi, vezi că e cineva la tine în casă. Era imposibil. Cum a făcut asta? Tried to warn her in any way, she'd freak out and make it obvious. Și că și 100% dacă îi spunea, băi, Tori, vezi că e cineva în casa ta, ori o lua în glumă, ori o lua razna, știi ce zic? Dar, mamă, dar cum faci asta? Ești de bun? So I told her calmly, go outside, Carl's outside in his car, he has your backpack. Și că și-a zis, du-te afară, Carl este afară în mașina lui, îți are ghiozdanul. For the record, she left her backpack at my house, and I was pretending Carl was dropping it off. Oh, ok, deci că asta a mai venit înainte la el acasă și și-a lăsat ghiozdanul aici și se prefăcea că tovarășul ăsta lui Carl a venit să-i aducă ghiozdanul. This worked. Și a funcționat. Albeit slightly confused as to why he was dropping it off, but she put on her slides and went outside. This was when I yelled at her to run next door to her neighbors now, and that someone was in her house. Mamă, bă, ce merge mintea lui băiatul ăsta și când a ieșit asta afară a început să țipe, fugi la vecinii tăi că e cineva în casa He ta. immediately freaked out and started crying, understandably. She pounded on her neighbor's door, who thank God answered quickly. I drove over there right away after that, and by then police were there and inside the house. Unfortunately, this story didn't have a totally happy ending. That intruder made his escape before police got there. Mamă, fraților, și nu l-au prins pe ăla. Likely wise to the fact that police were coming. We locked all her doors before going to sleep at my place that night. A month later, we stopped talking because she found a better guy, I guess. Mamă, și după o lună n-am mai vorbit, ci că pentru că ea a găsit un băiat mai bun, săracul ăsta i-a salvat viața. You'd think after this we'd have started dating the next week. That didn't happen. Recently we've been friendly again, just not the same.
Ok, da, ne-am împrietenit iar în ultimul timp. Frățior, bă, i-ai salvat viața, bravo ție, babă, ce poveste tare. Mamă, vă dați seama, că probabil ăla era în dulapul ei sau sub patul ei? Și că aș fi vrut să facă screenshot la fața lui. Hai să vedem mai departe, povestea cu numărul 2. Alisa Paone. My best friend Casey and I usually go out together on the weekends. Ok, spune că această Alisa zice că ea și cu prietenul ei cel mai bun, prietena ei cea mai bună, Casey, ies afară împreună în weekenduri. Kind of inseparable most of the time. Sunt de neseparat. Ok, și era un weekend în care ea s-a îmbolnăvit de COVID și nu putea să iasă afară. Ok, și de-aia a ieșit afară cu Connie și cu Rachel, alți prieteni. A mers la ceva bar și era geloasă că s-a dus la ceva bar la care și ea voia să meargă. Ok, și că asta s-a supărat pe bune, față că fetele s-au dus la barul ăsta fără ea și că nici nu prea le răspundea la mesaje, când le mai scria ceva, era supărată. Bun, deci era în pat, se uita la filme, era bolnavă. Oh my god, și la un moment dat, fraților, a zis, hai să nu mai fiu nesimțită și hai să răspund la telefon. Și după s-a uitat pe group chat și a văzut că cele două fete, Connie și Rachel, toți scriau pe group chat și zicea, bă, unde e Casey? Unde e Casey? Au pierdut-o pe Casey. Și după m-a întrebat pe mine dacă Casey mi-a dat vreun mesaj sau ceva de genul. Ok, și că Casey n-a mai zis nimic în afară de ultimul text pe care l-a spus și l-a ignorat. Și a trimis un mesaj cu hey, ok. Mamă, și ultima dată când au văzut-o pe Casey era când era cu un băiat la bar. Și după când s-au dus în locul unde era Casey înainte, erau deja dispăruți. Le-am spus să se calmeze, că probabil încă e cu băiatul ăla. Însă știa cel mai bine că Casey nu face chestii de genul să plece cu un băiat fără să le spună lor. Numai dacă era beată. A încercat să-i dea pe FaceTime și cineva i-a răspuns la FaceTime, dar nu era ea. Nu era nimeni. Whoever picked it up was clearly hiding off camera. Hello? I asked. Where's Casey? I asked over and over until the call ended. I started spamming Casey's number, blowing up her phone asking where she is, who has her phone, etc. Then, to my surprise, I was getting a FaceTime call from her number. I picked up, and this time there was a man's whispering voice on the other end. Oh my god, a răspuns la apel, fraților, și era cică un bărbat care șoptea. Claims Casey was fine, that she came home with him and now she was passed out in his bed. Bro, what? Și ăsta zicea, că șoptea așa, vorbea așa, că Casey este bine, a venit cu mine acasă și nu a leșinat, dar a dormit în patul meu. I asked him who he was, and he said they met at the bar. I tried to fact check this and ask what bar, and he said the right one. His story seemed to be checking out, but I asked him why he wouldn't show me his face and why he was whispering. He said și l-a întrebat de ce nu mi-a arăs fața ta și de ce de ce vorbește în șoaptă. Și mi-a zis că este prea întuneric în cameră. Și că Casey dormea și nu voia să o trezească. Băi, ciudatule. I-am zis să aprinde lumina. Și să-mi arată că Casey e bine. There was silence for a second, and then the call ended. Și ăla n-a zis nimic și după a închis apelul. I told Connie and Rachel about this, and they were equally concerned. After blowing up Casey's phone some more, the guy answered with an address and said, "We're here, come pick up your friend." The location was some small-looking house 15 minutes away. I told the girls, and by now they left to the outside of the bar so they could talk to me on the phone. Ok, fraților, și s-a uitat pe telefonul ei și a văzut că locația undeva la 15 minute de barul ăla și le-a spus fetelor, duceți-vă acolo, la ciudatul ăla. Și-a dat seama că ceva nu e ok. Și că n-a trebuit să meargă la acea adresă, păi da, să sune la poliție măcar. Hopa, și după și-a adus aminte care e numărul lui măsă lui Casey. And she picked up, explaining Casey was in fact home
and had been for half an hour, crying but not explaining what happened. Oh, ok. A sunat-o pe măsa lui Casey și că Casey este acasă, de jumătate de oră a venit și plânge. Dar nu zice de ce. So I FaceTime Casey's phone one more time. Așa că i-a mai dat o dată FaceTime lui Casey. He answered to the dark room again. Și că și iar a răspuns în camera întunecată. I said hello a bunch of times. No a zis hello, nimeni nu i-a răspuns. Some bait and said I'm on my way. Și că I'm on my way. Voice replied from somewhere off screen. Good, don't knock, just come right in. And I reeled the bait back in and said, I know you're not with Casey. Mamă, fraților, bă, ce ciudat, fii atent. Și ea a vrut să-l sperie pe ăsta, gen, care are telefonul și a zis, ok, vin acum după tine. Și ăsta, în loc să se sperie, a zis, ci că, bine, dar să nu bați la ușă, să intri direct. Păi, dar ce care-i treaba? Și eu zis că, bă, vezi că știu că nu ești cu Casey. Și că sunt la poliție chiar acum. In a split second, the phone was picked up off wherever it was sitting, and all I saw in frame was this ugly, creepy-looking man looking into the camera. He was smiling this insanely wide smile, and his Mamă, și că face în momentul în care a zis că a sunat la poliție, ăla a ridicat camera și era un bărbat urât care zâmbea așa cu zâmbet ăsta așa. Eyes were open as wide as could be. Mamă, și avea și ochii deschiși așa. Efectiv, încerca să o sperie. Because I couldn't look at it. So Casey was leaving the bar with the guy she was with, and they got into what she thought was an Uber, but the driver and the guy she met were acting weird, and she found out that they knew each other somehow. Mamă, deși că Casey într-adevăr s-a dus cu ăsta, credeau că au luat un Uber, însă când a ajuns în Uber-ul ăla și-a dat seama că ăla și cu șoferul de la Uber se cunoșteau, bro. Era o schemă la mijloc, așa că a fugit. Suspicious it was a trap. She got out of the car the first chance she got, but she didn't have her phone on her anymore. Mamă, deși că ea bănuiesc că la primul semafor sau ceva de genul s-a dat afară jos din mașină sau ceva de genul, știi? Și și-a uitat acolo poșeta cu telefonul cu nu știu ce. Mama, aveau să o răpească. Casey and her mom called the police, and I met them at the house address that was provided via text. I met them there, but didn't get close to anyone to not get them sick. Casey's phone's last location on Find My iPhone was indeed at that house address. So police knocked on the door and no one answered. Ok, deci poliția s-a dus la acea casă, n-a răspuns nimeni. There wasn't anything they could do. Dar nu era nimic. They suggested to call 911 again in the morning and knock again then. And that's what they did. And the next morning, an older man answered and claimed he didn't have anyone's phone, nor did any young men live in this house, nor did he know anything about the entire story. Casey says he might have been the driver in the car, but she can't tell for sure. Mamă, fraților, și că gen, ăia s-au dus seara, au bătut la ușă, nu au văzut, au venit și la dimineață poliția și-a bătut la ușă și le-a răspuns un moș. Da, deci nu unul tânăr, că ăla cu care a plecat Casey era tânăr. Un moș care le-a spus că nu are telefonul nimănui și nu are habar de niciun tânăr să locuiască aici. Și Casey zice că ăla s-ar fi putut să fie șoferul. Mamă, să cea mai creepy poveste. Casey, na, și-a pierdut telefonul, bro. Mamă, dar bine de Casey, face bine de Casey, că nu i s-a întâmplat nimica. Bro. Story 3. Nu cred că o să fie mai horror ca Story 2, așa am zis data trecută. Uite, zăpadă. Ok, deci această persoană era cu fratele ei acasă și era o furtună de zăpadă. My parents were both away. My little brother was in his room doing whatever, while I was playing League of Legends on my computer. Se juca LOL. I get a knock on my door, and my little brother asks if I can drive him to his friend's house. Ok, și îi bate cineva la ușă, e frate sub mai mic, zice dacă pot să-l duc acasă la un prieten de-a lui. Și am zis că da. A zis că pentru care nu știu ce chestie la mașină și merge foarte bine pe drumurile astea înzăpezite. So we left, and I was back within literally 15 minutes. În 15 minute deja s-a întors, l-a dus pe micuț. I entered the house as I left it, quiet and empty. I went back to playing League on my computer. I FaceTimed my friend Jay, who was also playing. I would always do this and lean my phone on my monitor, so it would be facing me and I could see the screen. Ok, fraților, și că el vorbea cu tovarășul, nu vorbea pe Discord sau pe Skype, vorbea pe FaceTime. Așa că l-a sunat pe FaceTime și a pus telefonul la monitor ca să vadă și jocul și se jucau. This went on for a solid hour or two before I heard a sound from downstairs and I assumed my little brother got a ride back.
Ok, și ci că s-au jucat vreo oră sau două și după a auzit un sunet la parter. Și eu zis că frate su mai mic, cum zice, să se gândea că frate su mai mic, na, l-au condus părinții lui copilul la care s-a dus înapoi. Ce că poate e pisica noastră. Nu s-a dus să vadă, să verifice. Oh my god, fraților. Și Jay ăla, da, deci Jay care era tovarășul lui, el zice că bă, Mark, cred că frate tu încearcă să te sperie. S-a uitat în spate, dar n-a văzut pe nimeni. Despre ce vorbești? Și că și-a zis că l-a văzut cum s-a uitat acolo, prin spate. În spatele peretelui. Acum explică, frate, cum are el camera și că a putut să vadă ăla. That wall was where Jay was claiming to have seen my brother peeking at me. So I called my brother's name. Așa că l-a strigat pe frate-su. Didn't answer. Dar n-a răspuns. I went over to check the stairway and he wasn't there either. Mamă, s-a uitat pe scări și nici acolo nu era. I wasn't sure if Jay was joking around or Și că nu știa dacă Jay face glume sau frate-su. So I pressed him and he kept saying he wasn't lying. Și că și a început să zică lui Jay la băie și nesimțit, nu știu ce, și el zicea că nu minte, gen, a vrut să-l preseze, să vadă dacă cumva e o glumă proastă. So I left my room to check the rest of the upstairs. I checked my little brother's room first. Bă, uitați-vă acolo în stânga. His lights were out and his door was shut. So maybe he wasn't home. I checked my parents' room. S-a uitat în toate camerele din casă. And the spare bedroom. Also nothing. Și n-a căzit nimica. The door to the house was still shut and locked. So at that moment, I was thinking Jay was trying to scare me or he just was seeing things. Ok, și în momentul ăla în care s-a uitat în toate camerele și a observat că totul e ok, s-a gândit că, bă, Jay ori vrea să mă sperie, ori inventează chestii. Then I realized our cat Sunshine wasn't anywhere to be seen, and maybe she was the one who made the noise. Și după ce a dat seama că nu și-a găsit pisica și poate pisica era. I went down to the den and found her hiding in the corner behind one of the couches. Mamă, și-a găsit-o pe pisică cum se ascundea. That was odd behavior for her. Asta era ceva ciudat pentru ea. More paranoid. Și m-a făcut și mai paranoic. And you know when you're in a dead silent room with someone else, you can just hear their movements. Like the slightest thing even, just the sound of the cloth of their clothes rubbing on something. I heard that slightest bit of sound from behind the sectional couch in the corner of the room. Mamă, și-a auzit un sunet după canapea. A zis că în momentul în care ești paranoic și ești într-o cameră cu o persoană și ți-e frică, gen să nu te găsească persoana aia, să tu să o găsești pe ea, simți toate sunetele, le auzi pe toate, nu știu ce, și a auzit și el un sunet după canapea. I stood up and got just one step closer and I heard a slight exhale. S-a oprit și s-a dus lângă canapea și a auzit așa un exhale, adică cineva care e inhalat. It was quiet, but audible enough for me to hear it. I didn't run. I walked upstairs to the kitchen, grabbed the phone, went to my room, locked the door and called 911. Mamă, fraților, ce profesionist, bro, ci că nu a țipat, nu a fugit, s-a dus în bucătărie, a luat telefonul, s-a dus sus înapoi la el în cameră și a sunat la 112. Jay was still on the FaceTime. I kept him on and let him listen to my call with 911. Ci că Jay încă era pe FaceTime. The police arrived very quickly. A venit poliția foarte rapid. Where are they? The first thing they ask at the front door. And I told them downstairs in the den. Și i-au întrebat instant where are they și face jos. The police started shouting, making their presence known. Mamă, și că poliția a intrat în casă și a început să zică poliția, gen să știe că e acolo. I didn't see it happen, but they found the intruder with his hands up behind the couch in the same spot I heard him. Băi, frate, și l-au găsit pe ăla după canapea, se ascundea acolo după canapea, bro. It was a white male in his mid-20s. Avea vreo 20 de ani. In his pocket that God only knows what he was planning on doing with. Thank God he didn't hurt our cat while he was down there. Sunshine hiding all scared like that also may have made me stop and listen for that 5 seconds that I did. Being on FaceTime with Jay like that. Mamă, frate, și faptul că a fost pe FaceTime cu Jay a salvat viața. Probably saved my life. I think the guy saw or just heard me on FaceTime with my friend and didn't want to witness to anything. Him hiding in the den like that instead of leaving makes me think he was planning on waiting until everyone in the house was asleep. This was my fault for not locking the door when I dropped my brother off, which I used to do because we live in a cliché safe neighborhood, but no one's ever really safe. Mamă, și gen, efectiv, frate, nu se gândea că se poate întâmpla asta, că, na, locuiești într-un cartier normal. My family was all appalled, but proud of me for how I handled the situation. Mamă, și toată lumea era mândră de el pentru cum a făcut situația, bă, pe bune. The intruder's name was Richard Taylor, and he was sentenced to 7 years in prison. Mamă, și că ăla a fost condamnat la 7 ani închisoare, Richard, nu știu cum.
Wow, frate, scrieți la comentarii care vi s-a părut cea mai horror. Mie a doua, aia cu fata care era să fie răpită.